România a fost supusă unui jaf generalizat în ultimii 26 de ani, iar area de acțiune a cuprins majoritatea domeniilor de activitate din viața economică a acestei țări. Zona de patrimoniu nu a fost nici ea scutită de acest proces barbar. Tot ceea ce înseamnă moștenire culturală și istorică dacică a căzut pradă vânătorilor de comori, care au sustras de-a lungul timpului și au valorificat peste hotare obiecte unicat din tezaurul cultural românesc. În ultimii ani însă, acțiunile combinate ale instituțiilor de cultură, ale ministerelor culturii și a celui de externe, precum și a factorilor importanți din poliție, a condus la reușita unor operațiuni de readucere în țară a comorilor jefuite. Astfel, un număr de 18 obiecte de podoabă dacice, de o valoare excepțională datorită rarităților, precum și a stării foarte bune de conservare, au fost recuperate de statul român și a intrat în colecția Muzeului Național de Istoria României din București.